Dragi cetățeni, trec ultimele clipe ale anului 2020. În mod tradițional, trecerea dintre ani este un moment de reflexie. Analizăm cum a fost acest an pentru noi, transmitem gânduri de recunoștință pentru oamenii dragi și ne bucurăm alături de familie. Și cel mai important, sperăm să fie mai bine în anul care vine. Anul 2020 pentru mulți dintre noi a fost un an greu, prea greu. Un an care ne-a încercat puterile, ne-a pus la îndoială convingerile, ne-a oferit lecții de răbdare și cumpătare. Un an marcat de greutăți, în care a fost dificil să ne păstrăm optimismul și încrederea într-un viitor mai bun. Însă moldovenii, în condiții foarte complicate, au reușit să dea dovadă de o solidaritate și o putere nemaipomenite. Sunt mândră că fac parte din acest popor. Sunt convinsă că 2021 va fi mai bun, căci vom merge împreună, uniți, încrezători în puterile noastre de a face viața mai bună pentru fiecare. În acest an am învățat cu toții cât de prețioasă este sănătatea, comunicarea cu cei dragi, libertatea de circulație și cât de dureros poate fi să pierzi aceste lucruri. Am trecut prin momente pline de tristețe, pierderea celor apropiați, locuri de muncă pierdute, afaceri închise, nesiguranță și frică. În același timp, 2020 ne-a oferit importante lecții de viață. Am învățat cât de prețioase sunt empatia, unitatea, grija față de aproape, îmbrățișările cu oamenii dragi. Am simțit de atâtea ori recunoștință și mândrie pentru adevărații eroi ai timpurilor noastre. Oameni gata să sacrifice viața și sănătatea lor pentru binele altora. Angajații din sistemul medical care au luptat zi și noapte pentru a salva vieți omenești. Lucrătorii din prima linie. Oameni care și-au continuat munca cu riscuri și greutăți pentru ca societatea să poată funcționa în continuare. Oamenii simpli care și-au oferit timpul și resursele proprii ca să ofere sprijin celor aflați în nevoie. 2020 a scos în evidență omenia din noi și în pofida lipsurilor materiale, în pofida sprijinului mic din partea statului, oamenii din Moldova au dat dovadă de multă omenie. Vă mulțumesc! Cu această omenie, cu încrederea în noi înșine și în țara noastră, pășesc cu multă speranță în 2021. Dragi prieteni, sărbătorile de iarnă sunt altfel în acest an. Mulți nu-i vor avea alături pe cei dragi. Multe familii trăiesc durerea pierderii oamenilor apropiați. Aceste familii, ele au nevoie de empatia și grija noastră. Este nevoie în continuare de responsabilitatea noastră. Să purtăm mască, să evităm locurile aglomerate, să reducem numărul de călătorii, să protejăm și să prețuim sănătatea. Dragii mei, omenirea va învinge acest virus. Moldova va ieși cu capul sus din aceste greutăți. Dragi moldoveni, eu am încredere în talentul și forțele voastre. Solidaritatea pe care am trăit-o în 2020 este un motiv de mândrie. Moldova se poate mândri cu oamenii ei. Oameni care au grijă unii de alții. Oameni care reușesc să facă lucruri frumoase în cele mai vitrege condiții. Oameni care prețuiesc democrația pentru că vor să-și decidă singuri soarta. Oameni care muncesc mult, onest, în țara lor și peste hotare. Oameni deschiși la minte, liberi de prejudecăți. Oameni alături de care intru cu mândrie în 2021. Așa vreau să vă văd, dragi moldoveni, curajoși, optimiști, implicați și solidari. Și numai decât sănătoși. De acum încolo mergem înainte împreună. Mă mândresc cu voi, dragi concetățeni. Vă mulțumesc pentru încredere. Voi lucra în fiecare zi pentru voi.
pentru ca țara noastră, Republica Moldova, să fie un loc unde vrei să trăiești. Дорогие друзья, сограждане, 2020 год был непростым годом для нашей с вами страны, как и для всего мира. Пандемия нарушила привычный образ жизни, оставила многих людей без работы. Многие ушли из жизни, тысячи семей потеряли близких, сотни тысяч наших граждан вынуждены долгое время находиться вдали от родных. Но этот год показал нам, что наши главные ценности – это человеческое общение и поддержка, солидарность и помощь нуждающимся. Пандемия показала, что наши главные герои – доктора, которые борются за жизнь, ученые, которые разрабатывают лекарства, и все те, которые обеспечивают нас всем необходимым, рискуя своим здоровьем. От имени всей страны я выражаю вам благодарность за вашу работу. Молдова может гордиться своими гражданами, своим народом. Мы трудолюбивы, мы свободолюбивы, мы боремся за то, чтобы самим решать, как нам жить. Мы открыты переменам и миру. Мы солидарны друг с другом, и мы не боимся трудностей. Для меня огромная честь быть президентом такой страны и такого народа. Вместе мы сможем построить страну, в которой люди живут в достатке и безопасности. Dragii mei, în 2021 intrăm cu lecțiile învățate. Intrăm mândri, cu capul sus, plini de speranțe, planuri și voință. Vom reuși multe lucruri împreună în următorul an. Mulți dintre noi își vor revedea rudele, mulți vor pune temelia propriei case, mulți vor dezvolta afacerea, mulți vor obține avansarea în carieră sau locul de muncă dorit. Mulți tineri vor decide ce profesie să aleagă și vor intra la facultatea dorită. Mulți bunici vor ține în brațe pentru prima dată nepoții. Mulți copii vor face primii pași și vor învăța primele cuvinte. Pentru clipele de realizare și bucurie, muncim, învățăm, iertăm și iubim. Dragi prieteni, împreună vom trăi multe bucurii în anul 2021. Vă doresc un an nou alături de cei dragi, cu multă sănătate și fericire. La mulți ani!